Alexandru cel Mare. Alexandru cel Mare, unul dintre cei mai mari generali ai tuturor timpurilor, a cucerit cu ajutorul vastei sale armate aproape întreaga lume cunoscută în vremea sa. Într-o noapte, în timpul unei campanii, neputând să doarmă, a ieșit să se plimbe printre corturile taberei sale. În timp ce se plimba, a găsit un soldat care dormea în timpul serviciului de gardă. O greșeală capitală. Pedeapsa pentru asemenea greșeli era uneori moartea pe loc, alteori comandantul punea smoală pe soldatul adormit și o aprindea. Soldatul s-a trezit când Alexandru cel Mare s-a apropiat de el. Recunoscându-și generalul, tânărului s-a făcut frică. "Știi care este pedeapsa pentru adormitul în gardă?" l-a întrebat acesta pe soldat. "Da, domnule general," a răspuns soldatul cu voce tremurândă. "Soldat, care este numele tău?" a întrebat Alexandru cel Mare. "Alexandru, domnule general." Alexandru cel Mare a repetat întrebarea. "Care este numele tău?" "Numele meu este Alexandru, domnule general," a repetat soldatul. Marele general a întrebat pentru a treia oară cu voce mult mai ridicată. "Care este numele tău?" Și din nou, a treia oară, soldatul a răspuns cu și mai multă frică. "Numele meu este Alexandru, domnule general." Alexandru cel Mare s-a uitat lung la tânărul soldat, l-a privit drept în ochi și i-a spus: "Soldat, schimbă-ți numele, iar dacă nu, schimbă-ți comportamentul." Noi, cei ce purtăm numele lui Hristos și ne numim creștini, trebuie să trăim conform numelui pe care îl purtăm.